Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Către născătoarea de Dumnezeu, acum cu nevoință, să alergăm noi, păcătoșii și smeriții, și să cădem cu pocăință strigând dintr-o adâncul sufletului: Stăpână, milostivește-te spre noi și ne ajută, sârguiește că pierim de mulțimea păcatelor, nu întoarce pe robii tăi în deșert, că numai pre tine te avem ajutătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Niciodată nu vom tăcea noi nevrednicii, a vesti puterile tale, născătoare de Dumnezeu, că de nu ai fi stătut tu rugându-te pentru noi, cine ne-ar fi izbăvit dintr-o atâtea nevoi, sau cine ne-ar fi păzit până acum slobos? Nu ne vom depărta de la tine, Stăpână, că tu izbăvești pe robii tăi pururea din toate nevoile. Apa trecându-o ca pe uscat, și din răutate egiptenilor scăpând israeliteanul striga: Izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. De multe ispite fiind cuprins, către tine alerg căutând mântuire. O Maică a cuvântului și Fecioară, de rele și de nevoi, mântuiește-mă. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Asupririle chinurilor mă tulbură, și de multe scârbe se umple sufletul meu. Alină-le, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului tău, ceea ce ești cu totul, fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe tine, ceea ce ai născut pe Mântuitorul și Dumnezeu, te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând, îmi tind acum și sufletul și gândul meu. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fii bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetării celei dumnezeiești și purtării tale de grijă învrednicește-mă. Tu, Maica lui Dumnezeu, ca ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Doamne,
deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica. Tu pe mine mă întărește întru dragostea ta, că Tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire. Unule, iubitorule de oameni, Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. folositoare și acoperă-mă vieții mele te am, pe Tine născătoare de Dumnezeu Fecioară. Tu mă îndreptează la adăpostirea Ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Te rog, Fecioară, risipește-mi tulburarea sufletului și viforul necazurilor mele, căci Tu, mireasă dumnezeiască, pe Hristos, începătorul liniștii, ai născut, ceea ce ești pe Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ceea ce ai născut pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția facerii de bine izvorăște-o tuturor, că toate le poți, ca ceea ce ai născut pe Hristos cel puternic, una prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind cuprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor, Tu, Fecioară, ajută-mi. Cer ajutorul Tău, Fecioară, că pe Tine te știu comoară de tămăduiri neîmpuținată, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Izbăvește din nevoi pe robii Tăi, de Dumnezeu născătoare, că toți după Dumnezeu la Tine alergăm. Ca și către un zid nestricat și folositor. Caută
Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Ne rugăm, Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu din adisul strigăm către Tine, născătoare de Dumnezeu. Vino de grab și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce ești singură grabnic folositoare. Am auzit, Doamne, taina rânduierii Tale, am înțeles lucrurile Tale și am preamărit dumnezeirea Ta. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tulburarea patimilor mele și viforul greșelilor mele alină-le. Ceea ce ai născut pe Domnul îndreptătorul, dumnezeiască mireasă. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Chemând eu adâncul milostivirii Tale, dă-mi-l mie ceea ce ai născut pe cel milostiv și pe Mântuitorul tuturor celor ce Te laudă pe Tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îndulcindu-ne prea curată cu darurile Tale, Ție cântare de mulțumire cântăm, știindu-Te pe Tine, Maica lui Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejde și întărire și zi de scăpare nemișcat, câștigându-Te pe Tine, ceea ce ești întru tot lăudată, de tot necazul ne izbăvim. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu poruncile Tale și cu brațul Tău cel înalt. Pacea Ta dă-ne o nouă, iubire
iubitorule de oameni. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Umple prea curată de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria ta cea nestricată, ceea ce ai născut, pricina veseliei. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Izbăvește-ne pe noi din nevoi, Născătoare de Dumnezeu, curată ceea ce ai născut, izbăvirea cea veșnică și pacea care covârșește toată mintea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Risipește negura greșelilor mele, dumnezeiască mireasă, cu strălucirea luminii tale, ceea ce ai născut, lumina cea dumnezeiască și veșnică. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării tale, și sănătate cu rugăciunile tale dăruiește-mi. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune necazurile mele, căci s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad, ci ca Iona mă rog, Dumnezeule, din stricăciune scoate-mă. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cum am mântuit de moarte și de putrejiune firea mea, care era ținută de moarte și de putrejiune, pe sine însuși dându-se spre moarte. Fecioară, roagă-te Fiului și Dumnezeului tău să mă izbăvească și de răutățile vrăjmașului. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe tine te știu folositoare și păzitoare prea tare vieții mele, Fecioară care risipești tulburarea năpastelor și izgonești asupririle diavolilor, de aceea mă rog întotdeauna, izbăvește-mă de stricăciunea chinurilor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine, Fecioară, te-am dobândit ca un zid de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare într-un necazuri. De lumina ta pururea ne bucurăm, o Stăpână, și acum ne izbăvește din nevoi și din chinuri.
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum zac în patul durerilor și nu este tămăduire trupului meu, ci mă rog ție celei bune, care ai născut pe Dumnezeu Mântuitorul lumii și tămăduitorul bolilor, ridică-mă din stricăciunea durerilor. Izbăvește din nevoi pe robii tăi, de Dumnezeu născătoare, că toți după Dumnezeu la tine alergăm. Și către un zid nestricat și folositor, caută cu milostivire, cu totul lăudată, născătoare de Dumnezeu, spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta. Ne rugăm, ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești, păzitoarea creștinilor nebiruită și rugătoare neîncetată către Făcătorul, nu trece cu vederea glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință ne rugăm ție. Grăbește spre
toate cei ce te cinstesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Pomeni voi numele Tău întru tot neamul și neamul. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Pomeni voi numele Tău întru tot neamul și neamul. Pomeni voi numele Tău întru tot neamul și Înțelepciune drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte. În zilele acelea, sculându-se Maria, s-a dus în grabă la munte, într-un oraș al lui Iuda, și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinăciunea Mariei, a săltat pruncul în pântecele ei și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și a strigat cu glas mare și a zis: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde cinstea aceasta pentru mine, ca să vină la mine Maica Domnului meu? Căci iată cum a ajuns glasul închinării tale în urechile mele. A săltat pruncul de bucurie în pântecele meu. Și fericită este aceea care a crezut că vor fi împlinite întocmai cele spuse ei de la Domnul. Atunci a zis Maria: Mărește, suflete al meu, pe Domnul, și se bucură Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu, pentru că a căutat spre smerenia roabei sale. Iată de acum mă vor ferici toate neamurile, pentru că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la 3 luni.
Apoi s-a înapoiat la casa sa. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Părinte, cuvinte și Duhule, Treime Sfântă, curățește mulțimea greșalelor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoarei de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșalelor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale. Șterge fără de legile noastre. Ajutorului omenesc nu ne încredința pre noi. Prea Sfântă Stăpână, ci primește rugăciunile robilor tăi, căci necazurile ne cuprind și nu mai putem răbda. Săgetările diavolilor. Acoperământ nu ne-am agonisit nicăieri.
nădejdea și folositoarea ortodoxilor. Nu trece rugăciunile noastre, ci le fă de cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tinerii cei ce au mers din Iudeia în Babilon oarecând, cu credința treimii văpaia cuptorului au călcat-o cântând, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Când ai vrut să rânduiești mântuirea noastră, Mântuitorule, te-ai sălășluit în pântecele Fecioarei, pe care ai arătat-o folositoare lumii. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Maică prea curată, roagă pe Domnul milei pe care l-ai născut, să izbăvească de păcate și de întinăciune sufletească pe cei ce cântă cu credință. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Comoară de tămăduiri și izvor de curăție, tur de tărie și ușă de pocăință, pe ceea ce te-a născut pe tine ai arătat-o celor ce cântă. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De neputințele trupești și de păcatele sufletești, pe cei ce vin cu dragoste către acoperământul Tău cel dumnezeiesc, învrednicește-i să fie tămăduiți, Născătoare de Dumnezeu, care ai născut nouă pe Mântuitorul Hristos. Nu trece cu vederea pe cei ce au trebuință de ajutor de la tine, Fecioară, pe cei care cântă și te prea înalță întru toți vecii. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tămăduiește neputința sufletului meu și
și durerile trupului meu, Fecioară, ca să te slăvesc, curată-n veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Bogăție de tămăduiri veri, Fecioară, celor ce te laudă cu credință și prea înalță nașterea ta, cea de negrăit. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu izgonești asuprirea și năvălirea patimilor, Fecioară, pentru aceea te lăudăm pentru toți vecii. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și prea înălțându-l pe dânsul întru toți vecii, pe Împăratul Ceresc, pe care îl laudă oștile îngerilor, lăudați-l și îl prea înălțați întru toți vecii. Prenăscătoarea de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântare cinstindu-o să o mărim. Pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii, cu cântări să o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe mi se îmbolnăvește trupul și slăbește sufletul meu. La tine scap, ceea ce ești plină de daruri, nădejdea tuturor celor fără de nădejde, Tu mi-ajută. Stăpâna și Maica izbăvitorului, primește rugăciunea nevrednicilor robilor Tăi, ca să fii folositoare către cele ce s-a născut din Tine, o Stăpâna lumii, fii mijlocitoare. Cântăm cu o sârdie acum cântare de bucurie Ție, cele întru tot lăudată născătoare de Dumnezeu, cu înainte mergătorul și cu toți sfinții, roagă-L născătoare de Dumnezeu, ca să ne mântuiască pe noi. Toate oștile îngerești, înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Milostivă fi mie smeritului, că afară de Tine altă scăpare-i nu știu. Eu cel ce sunt plin de tot felul de păcate, miluiește-mă, nădejdea creștinilor. Mută să fie gura celor ce nu se închină cinstitei Tale icoane, cele zugrăvite de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, celeia ce se cheamă Povățuitoarea.
cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioară curată, noi ce izbăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de trup. Prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Să nu întorci fața de la izvorul lacrimilor mele, Fecioară care ai născut pe Hristos, Cel ce aștești toată lacrima de pe fața tuturor. Prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Umple de bucurie inima mea, Fecioară, ceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu strălucirea luminii tale luminează, Fecioară, negura neștiinței și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe mine, care zac în boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, Fecioară, și mă întoarce dintr-o nesănătate în sănătate. O prea luminate nori, Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi surpăi, cu dreapta ta cea stăpânitoare și atotputernică, celor ce sunt în scârbele ajută, pe cei asupriți îi mântuiește și desleagă de păcate, pe cei ce se roagă ție, că toate le poți, câte le voiești. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul l-ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pentru toți care scapă cu credință într-o acoperământul tău, cel puternic te rogi, ceea ce ești bună, că noi păcătoșii nu avem altă izbăvire către Dumnezeu, în nevoi și în necazuri, pururea fiind încărcați cu multe păcate. Maica Dumnezeului celui de sus, pentru aceea cădem înaintea ta, să ne izbăvești pe noi, robii tăi, din toate nevoile.
tot neamul și neamul, tuturor scârbiților bucurie și asupriților folositoare, flămânzilor dătătoare de hrană, străinilor mângâiere, celor învăluiți adăpostire, bolnavilor cercetare, celor neputincioși, acoperământ și sprijinire, toiac bătrâneților. Tu ești prea curată, Maica Dumnezeului celui de sus, pentru aceea ție ne rugăm, grăbește și miluiește pe robii tăi. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Bucură-te, Fecioară prea curată, bucură-te, cinstitul sceptru al Împăratului Hristos. Bucură-te, ceea ce ai crescut, strugurele cel de taină. Bucură-te, ușa cerului și rugul cel nears. Bucură-te, lumină a toată lumea. Bucură-te, bucuria tuturor. Bucură-te, mântuirea credincioșilor. Bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, stăpână. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului
se bucură și cu lacrimi duhovnicești sărutându-te îți strigă cu credință. O, cum luminează fața în sufletele noastre. O, cum tămâiază văzduhul. Mireasmă, mireasmă, mireasmă în jurul tău. O, venirii tale la noi de Dumnezeu născătoare deci nu ne lăsa
Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, iertarea, buna sporire și chivernisire a robilor lui Dumnezeu și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm ca să fie păzit sfânăcașul acesta, țara aceasta, orașul acesta și toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca, milostiv, blând și lesnertător să ne fie nouă bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăștie toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă, care este asupra noastră, și să ne miluiască pe noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a tuturor celor care sunt pe mare departe. Și milostive stăpâne, milostiv fi nouă pentru păcatele noastre și ne